Salut băieți și bine v-am găsit într-un nou video pe acest canal. Astăzi vom face numere de exmatriculare la mașini, adică la o mașină. Să vă arăt cum se face. Bine că unii dintre voi știu mult să facă, cred. Stați așa. Să găsești o mașină cu un număr mai așa. Uite, de exemplu asta. Cine o are pe asta poate să facă. Bine că eu l-am cu hack, recunosc că l-am cu hack. Dar nu numai la asta merge. La multe, dar te sară chestia mai mare de acolo. Și haideți să începem. Trebuie un pătrat de ăsta așa, să-l facem mic. Cam, stați așa. Uite, așa. Mic, mai mare. Da, o să fac mai mare așa. Uite, cam așa, dar trebuie să fie așa. Să fie drept. Cam așa. O, perfect. Acum ne trebuie încă un pătrat de la. Am dat mai aici la final. Mai trebuie un pătrat de la să fie cu albastru. Și o să iasă tare rău numărul. Uitați. Facem tot așa mic, dar mai mic și pătrat. Și albastru, culoare un albastru mai așa, mai deschis trebuie. Să se vadă numărul. Și mașina albastră. Dacă facem neagră, mașina are ceva oare? Cam, stai. Cam, nu arată. De ce tare este chestia asta? Hai să lăsăm așa deocamdată. Așa. Acum scriem ro. Sau în ce țară sunteți voi? Ro cu litere mari. Eu sunt din România, ok? Îmi trebuie o culoare alb deschisă. Și să fie pe bold. Că dacă e normal, nu se vede așa mare, știți? Dați cam așa. Mai mic. Și o dăm, uite, cam așa. Perfect. Și acum vă duceți la chestia aia cu săgeata și dați aici cercul ăsta mic. Așa, și îl faceți galben. Cam așa să arate, un galben de ăsta mai așa. Dar la mine nu are loc. Gata. Super. Mi-e și chestia asta. Acum scrieți numărul vostru. Eu sunt din Francia, vână 27 Dan. Pentru că mă cheamă Dani. Voi puneți ce numere vreți acum, nu? Știți? Puneți numele voastre pe care sunteți voi, în ce țară sunteți. Sau să pun așa. Bine, acum se vede pixela, dar când intri în joc se vede cu totul altfel. Se vede șmecherul. Ok, eu o să las așa. Sau nu. Dar așa că o să mai fac niște modificări. Nu-mi place aici. Am ieșit numărul. Dau înapoi pe bold. Să fie mai așa. Uitați așa. Și cam asta a fost numărul de exmatriculare la mașină. Da, băi, și dacă v-a plăcut această serie, nu uitați să scrieți în comentarii dacă mai vreți videoclipul cu car parking sau cu alte jocuri. I-am fost Dani, la revedere!